Salutare dragilor și bine ați venit la un nou video pe acest canal. Astăzi o să facem un video un pic mai serios și o să stăm de vorbă un pic despre freelancing, ce înseamnă freelancing-ul, care sunt dezavantajele, dar mai ales care sunt beneficiile de a face freelancing. Hai să nu mai pierdem vremea și să-i dăm drumul, pentru că și așa o să fie un video destul de lung. Bun, eu m-am apucat de freelancing undeva prin 2013, pe la jumătatea anului. Care a fost toată treaba? Undeva prin 2012 spre sfârșit. Mi-am deschis o firmă și intenționam să fac chestia asta, intenționam să deschid o firmă de grafică și de web design. Ideea e că la momentul respectiv eram angajat, făceam grafică și web design pentru o agenție de turism destul de mare din România, dar cumva mi era frică, efectiv, cred că ăsta e cel mai bun termen, să plec de acolo și să părăsesc practic stabilitatea și salariul fix pe care îl aveam lună de lună pentru ceva ce la momentul respectiv era doar un plan frumos, să-i spunem așa, și nu vedeam niciun câștig de pe urma lui la momentul respectiv. După îndelungi stresuri și panici și chestii de genul ăsta, Oana a tot insistat să plec până la urmă de la agenția asta și să încerc să fac ceva cu firma, mai ales că o și deschisesem, cheltuisem deja niște bani cu ea. Mă rog, ideea e că îmi doream foarte tare să fac chestia asta, dar v-am zis, aveam frica asta de necunoscut, de nesiguranță, de toate cele. Știți cum e, când începi ceva nou, mai ales când părăsești ceva care e cât de cât stabil, ai o oarecare temere la început. Drept urmare, am părăsit locul ăla de muncă, m-am dus la șeful meu, i-am spus că îmi dau demisia și că nu mai sunt dispus să vin la lucru de următoarea zi, dacă nu mă înșel. Mă rog, a urmat o perioadă de preaviz de o săptămână sau două, ceva de genul ăsta. S-a terminat și perioada asta de preaviz și am ajuns acasă, mi-am deschis laptop într-o dimineață și stăteam și mă uitam efectiv la laptop și nu știam ce să fac, de unde să fac și cum să încep. Am început să-mi fac conturi pe site-urile de freelancing, gen Freelancer și Elance. Astea au fost singurele două conturi pe care le-am făcut în perioada asta în care încercam să găsesc clienți. Din păcate am aplicat pentru o grămadă de proiecte, nu am primit nici măcar un răspuns înapoi, lucru care m-a demoralizat și mai tare. Eram super panicat că nu știam ce o să se întâmple cu viața mea, nu știam dacă o să meargă chestia asta, era foarte, foarte nașpa. Cam la o lună de zile de când am început să aplic pentru proiecte pe internet, pe site-urile astea de care vă spuneam, au început să apară și facturile acasă, rate, facturi de telefoane, facturi de internet, facturi de utilități în general, plus alte credite și nebunii pe care le mai dețineam la momentul respectiv pentru mașini și alte nebunii de genul. Drept urmare, panica a devenit și mai mare pentru că eram conștient de faptul că facturile astea se adună și eu nu o să am cu ce să le plătesc efectiv. Văzând că nu am nicio șansă să obțin proiecte pe site-urile astea de care vă spun, am decis că trebuie să fac altceva. Drept urmare, m-am apucat și am construit în super grabă un site de prezentare pentru firma mea. Site de prezentare pe care am pus practic serviciile pe care le-ar oferi firma, grafică, web design, servicii de email marketing, social media, copywriting, practic cam tot ce ține de grafică și web design în internet am adăugat pe site-ul ăla și am început să îl promovez. Nu vă imaginați prin promovare că am început să bag zeci de milioane sau măcar 1 milion în Google AdWords, pentru că nu dețineam banii la momentul respectiv, nu aveam nici măcar un leu să bag în publicitate, ceea ce era absolut o dramă. Singurul lucru care m-a ajutat la momentul respectiv să ies cât de cât din impas a fost o bază de date de e-mail-uri pe care o aveam din turism, având în vedere că eu lucrasem în turism, aveam oarecum cunoștință despre agențiile care aveau nevoie de site-uri sau de email marketing sau de promovare pe Facebook. Așadar, am luat baza asta de date cu adrese de mail a tuturor agențiilor de turism din România și am trimis un newsletter către ei la momentul respectiv. Țin minte că din toate newsletterurile alea pe care le-am trimis mi-a răspuns o singură persoană înapoi și așa practic am câștigat prima întâlnire cu primul potențial client al meu și al firmei. Țin minte că la vreo 2 zile după treaba asta am avut întâlnirea efectivă cu clientul, eram mega panicat, nu știam ce să spun, nu știam cum o să decurgă, era prima întâlnire cu un client și cred că prima întâlnire de business din viața mea efectivă, deci a fost o super panică la întâlnirea aia.
Totul a decurs super bine, clientul a fost mulțumit de ceea ce am prezentat, am semnat contractul și practic așa am câștigat primul client. Era vorba de un proiect pentru un site de tip magazin online, dar pentru o agenție de turism. La momentul respectiv, clientul respectiv nu avea foarte mulți bani, parcă mi-a plătit undeva la un 500 de euro, cred, pentru un site de tip magazin online în care clientul putea să intre, să selecteze data de plecare, tipul de cameră dorit și să poată finaliza rezervarea online. Rezervarea ajungea la agentul din spatele calculatorului, iar acesta o finaliza mai departe către partenerul care se ocupa de rezervarea efectivă a camerelor din țara în care era rezervat pachetul, respectiv Grecia, Turcia, Spania și așa mai departe. Bun, acest proiect a fost finalizat undeva în cam 2 săptămâni jumate, 3 săptămâni, am primit banii, efectiv toți banii s-au dus pe plata datoriilor care deja se adunaseră, dar de acolo cumva lucrurile au început să meargă, am început să pompez un pic mai tare pe newsletter, o parte din banii pe care îi primisem de la proiect am început să investesc și în puțină promovare, am deschis o pagină de Facebook, am început să promovez și acea pagină de Facebook, iar ușor lucrurile au început să meargă. În continuare mă contactau foarte mulți oameni din turism, oameni cu care eu lucrasem în trecut, să mă întrebe diverse chestii despre compania la care eu lucrasem inițial. Tuturora le spuneam că nu mai lucrez acolo și le explicam că m-am apucat de o chestie personală a mea și că o să fie foarte interesant și le spuneam întotdeauna la telefon: nu uitați, dacă aveți nevoie de ceva, de orice serviciu de grafică sau de web design, puteți să apelați la mine cu încredere. Nu uitați, lucrez sub prețul pieței. Țin minte că asta era replica pe care o spuneam în permanență tuturor oamenilor cu care vorbeam la telefon. Drept urmare, după ce oamenii ăștia mă tot sunau și tot vorbeau cu mine la telefon, câteodată se mai întâmpla să și furnizeze această informație mai departe către prieteni sau alte cunoștințe. Și așa au început să se facă un mic cerc de clienți, de fapt de potențiali clienți, de oameni care mă tot sunau și mă întrebau: pot să mă ajut cu un site de prezentare? Am nevoie să trimit niște newslettere. Ai putea să mă ajut să-mi faci o pagină de Facebook pentru afacerea mea? Și ușor lucrurile au început să crească, n-am mai fost nici eu atât de stresat, căutam să găsesc clienți cât mai mari, căutam să le ofer servicii cât mai bune, asta încerc să fac și în momentul de față. Nu încerc să iau un volum foarte mare de proiecte, însă încerc ca acele proiecte pe care le iau și le contractez să le ofer la o calitate cât mai bună, astfel încât vorba să circule mai departe de la client că firma pe care o dețin este o firmă care oferă calitate superioară pe piață față de alte firme care preiau, să zicem, nu știu, 10 proiecte în același timp și poate cu 3 din ele dau kicks, 2 din ele sunt pline de erori prin coduri, iar 3 din ele nu intră la tipografie dacă vorbim de materiale publicitare și chestii de genul ăsta. Un alt lucru care m-a ajutat pe mine foarte mult în piața asta turistică este o căutare foarte mare de oameni care se ocupă de grafică publicitară. Și când zic grafică publicitare, mă refer la broșuri, la cărți de vizită, la flyere, la grafică pentru standuri de turism și așa mai departe. Drept urmare, am prins și vreo 3-4 clienți din piața turistică, din ăștia mai măricei, care aveau nevoie de cataloage și broșuri pentru târguri și am început să lucrez cu ei, având un preț foarte bun și oferind o calitate foarte bună, dar mai ales oferind și un timp foarte scurt de procesarea întregului material. Ca și exemplu, imaginați-vă că predam un catalog de 70-80 de pagini în 2-3 zile de la primirea materialelor, ceea ce era o chestie absolut fabuloasă pentru piața turistică în condițiile în care majoritatea tipografiilor nu lucrează atât de repede. Preferau să apeleze la mine și să găsească după aia pe cineva să printeze materialul, știind că eu finalizam foarte repede partea de grafică. Acum, în momentul în care renunț la un job, o să fie întotdeauna oameni care o să spună: băi, nu faci asta, băi, o să-ți pară rău, nu o să ai cu ce să-ți plătești facturile, dacă nu o să meargă, dacă o să fie întotdeauna oameni pesimiști pe lângă tine, oameni care o să-ți spună să nu faci chestia asta, că e mai bine să ai un job stabil. Sfatul meu propriu și personal pentru voi: dacă vă doriți să faceți ceva, faceți acel lucru și credeți în el și cu siguranță o să funcționeze. La mine lucrurile efectiv au început să meargă undeva după 6 luni de când am început propriu zis activitatea. În continuare scârția treaba, dar lucrurile se mișcau
pe o pantă ascendentă și mă făceau să cred în business-ul ăsta și să cred că o să meargă din ce în ce mai bine. Nu vă demoralizați de faptul că la început nu o să funcționeze absolut deloc, e absolut normal, niciun business n-a funcționat din prima zi, din prima lună, poate nici măcar din primul an, dar ideea e să nu renunțați la visul vostru și să nu renunțați la ideea că va funcționa. Nu ascultați prietenii și sfaturile prietenilor, pentru că credeți-mă, am primit 11.000 de sfaturi, cred că 3 sferturi din ele au fost negative. Caută-ți un job, du-te, angajează-te înapoi, plătește-ți facturile, nu știu, mai zi Oana câteva. Deci au fost... Ideea era că nu făceam bine ceea ce făceam, ieșisem cumva din turmă și cumva trebuia să urmez ceea ce făcea toată lumea, să mă trezesc dimineața la 9, să lucrez până seara la 6, să câștig, nu știu, 25-30 de milioane pe lună și să am un program fix zi de zi. Că tot veni vorba de program, toată lumea are senzația că dacă face freelancing o să fie cel mai lejer program de pe pământul ăsta. Ei, aici apare problema că toată lumea se înșeală în privința asta. În momentul în care ai un business pentru tine, nu mai lucrezi 8 ore pe zi, ajungi să lucrezi, cred că și 20. Aveam zile când mă trezeam dimineața la 9 și mă culcam dimineața la 3-4, încercând să finalizez proiecte, încercând să trimit alte newslettere către alți noi potențiali clienți și așa mai departe. E drept că ai și zile când nu lucrezi deloc, ai și zile când te trezești la 12, 1 la prânz, e perfect adevărat, dar nu vă așteptați ca lucrurile astea să se întâmple după primele 2 săptămâni după ce ai deschis firma, nu vă așteptați să plouă cu clienți din cer, trebuie să trageți și să munciți la fel de mult ca și cum ați muncit pentru un angajator, poate chiar de 2-3 ori mai mult. Gândiți-vă în primul rând că faceți chestia asta pentru voi și că altfel muncești, mai ales când știi că muncești pentru tine și că toți banii rămân la tine și nu mai trebuie să-i împarți cu șeful tău care practic nu face nimic ca să merite acei bani, pur și simplu îi primește de la tine pentru că tu îi întreții lui afacerea. Cam asta ar fi într-o primă fază ceea ce a fost la mine cu freelancing-ul și cam ceea ce reprezintă freelancing-ul și cam cum ar trebui să începeți lucru pentru un proiect de tip freelancing. Dacă mai aveți nevoie de alte lămuriri sau dacă credeți că nu am atins anumite subiecte, lăsați-le jos în comentarii și le putem dezbate. Cu siguranță am omis chestii, cu siguranță mai sunt o grămadă de chestii de povestit, dar n-aș vrea să fie un video interminabil. Putem mai bine să facem o parte a doua a acestui video dacă sunteți curioși și vreți să știți mai multe povești din spatele unui astfel de proiect. Așadar, dacă visul vostru este să începeți un proiect pentru voi, un proiect de tip freelancing, o proprie firmă, o proprie afacere, orice pentru voi personal, țineți-vă de treabă, credeți-mă, cu multă muncă și răbdare o să aveți succes și cu siguranță nu o să vă pară rău. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați like, share ca să vadă toți prietenii voștri și evident subscribe ca să fiți întotdeauna la curent cu cele mai noi clipuri de pe acest canal. Până mâine dimineață, eu sunt Alex, ceau ceau!